Băi, ești nebun? Nu. Hai, sunteți pregătiți să intrăm în backrooms? Hai, Cum coai, să că nu? e ușor, dă-o măsa. Gata, hai dăm speedrun. O oră, nu 3 ore și un sfert. Păi Că știm ce trebuie să facem. Ia că-mi bag clocul. Oricum ne scrie la final, dacă terminăm. A, da, chiar. Nu. Nu, eu nu te-am dat pe mod. Numai să nu faci, să te apuci să faci ca nebunul. Să țipi. Bun, bă, ne întâlnim la scară. Da. Nu intrați, ne eu îi întâlnim dau acolo. înainte. Nu intrați, ne Eu îi întâlnim la dau scară. singur. Bă, pe m-a dat într-o cameră, ești nebun? A, pe mine m-au dat în loc liber. Băi, stați o leacă, nu-i dați. Ați urcat deja pe scară, bă? Cezar a urcat, cred că. Gata, am găsit scările. Da, îl știu. Hai, că suntem toți aici. Da. Nici nu mai au radio. Coaie, nu mi-ați lăsat nimic. Nu. Nu am nimic. Dați, că voi nu 9, știți să faceți codul. 9, 1, Băi, da, Almond, ceva. 0. Nu erau deloc Almond, erau No. două. E codul. Haideți, băieți. 9150. A, bă, tocmai ți-am zis, hai. Da, am vrut și eu să zic. Da, Hai. Hai, Cezar. da, nu, că nu am... Largă, Cezar. Știi cum merge furios. He shoots, he scores, he dies. Doamne ajută. Opa. Hai, băieți, repede, dați-i. Spamați shift-ul. Uite-l pe... Nu. Barbeino ăla sau cum îl cheamă. Nu știu. Pe unde o luăm acum? Asta că nu mai E știu. bine. Dacă și crezi, Marius, că noi mai știm? Așa. Dacă dau de față eu umăr aici. Ia. Nu, e că e în fondatură acolo, Marius. Aici Hai pe aici. e. Trebuie să știm harta de aici. Unde v-ați dus, bă? Hai că găsim Bă, ceva. așa. Hai că am găsit Unde v-ați niște, dus, bă? niște almond water. În cavaș. Bă, opriți-vă puțin. Hai să încoa, vin, hai încoa, hai încoa, Matei. Marius, veniți încoa. Păi trebuie să da, mergem să unde e Cezar, bă? căutăm. Cezar, Stați ce faci, pe mă, aici. Cataș? E ceva aici? Uitați aici, în camera asta. Am 1000 de euro era degetele. pentru primul loc, Bun. nu? Ați luat tot, bă, animalelor. Așa. Așa. Ce scrie Da. 11:35 ora. 11:35. Hai la TV. Nu pe aici, unde e la TV-ul? A, aici. Corect. Ok. Ok. Am găsit un picior. Wow, am crezut Bun. că e... A, uite Ce că... aia? Ce aia? Bă, ușa aia ce e cu ea? Stai așa. Aia trebuie să o deschidem cu o cheie. Da. Aue. Stai că mai era ceva pe aici. Ce se aude, bă? Așa. Ah, nu, asta e aia cu tablou, nu. Hai înapoi. Ui, știi unde mergem? Acum trebuie să mergem să căutăm caseta la Stai la Codrin. televizor. Da. Codrin, stai Ah, la cine e la televizor? Eu. Eu Notează. acum notez. Să notezi ceva pe Discord. Notați voi că notez. voi știți Eu notez engleză. acum. Ok. Îți dictez. Nu, dar am pe la monitor, văd jocul. Ok. Lena Reynolds. Degete. Chad Johnson. Yo, Charles Johnson, Ochi. bă. Marco Olivia. Oliva e aia de să bagă manetă la Shimano. Gata. Nu am scris. Hai să mergem. Hai acum, stați. Ce membre aveți? Ce membre de astea la om N-avem. aveți? Avem. picior. Ochiul Eu n-avem. n-am nimica. Eu am deget și nas. Ochiul Deci n-am n-avem. ce face cu piciorul, poți Nu, să-l arunc, poți nu? să-l- Mâna aveți? N-avem nevoie de mână, ne trebuie... Hai la cal. Hai la cal, avem nevoie de ochi, atâta mai avem nevoie. Membrele la care Vedeți că la care e unul aici. Să fie. Mamă! Mai bacu! Mai bacu, Nu în fața cred. mea s-a deschis ventul. Dar unde ești, mă? Nu ești la cadavre? A, uite-l, băi, vezi lanterna. Vrei să se a deschis ventul fix în fața mea.
Bă, dar cum găseai codul la cadavre undeva, nu? Dă-te. Cum găseai La codul? ceas. Vedeți că vine La ăla. ceas trebuie să punem Bă, acum. e roșu aici. Pleacă în cealaltă parte, nu e aici la noi. E pe hol. E pe hol, da. Da, noi pe hol trebuie să ajungem, adică trebuie să-i dăm pe lângă el. Bun. Păi merge. Haideți, veniți! Lena Reynolds. Aici nasul. Și nasul unde? Aici, la mine. Acolo. Marco Olivia. Și acum ne mai trebuie ochi, da? Da, ochi. Ok, ok. Hai să mai căutăm. Bă, hai să mergem. Ce vă Dai, blocați hai, aici? nan, hai! Bă! RDS! RC ești RDS! Bă, nan, e pe hol RCS RDS. Știm asta. Nu, că am văzut Mergem la cal, hai la cal, hai la cal, hai la cal. Hai. Față de obicei era în capătul... Hai mă la cal. Bă, da, închide și tu Dai ca sprint, tot dai să sprint, vedem. dai sprint, dai sprint. Oh! Care erau șansele de... Eu știam că e acolo. Bă, dar era exact acolo, man. Și m-am dus prima. Atunci mergem altundeva, Și de ce hai că încoa, era hai încoa, hai deschis? încoa. Unde mergem, bă? În ce Stați, parte? că nu-i Dați că bine. vine cablu, vă zic eu când trece, mă duc eu. Bă, Mă cât e- duc eu la... E complicat calul, nu știu cum să-l rotesc. Bă, știu eu, mi-a ieșit din prima, fii atent. Asta Mai că este aici? ales Gata, de- l-am de- făcut, l-am făcut. Ah, ok. 11:45 era ora. Păi Hai că băgați zic eu, 11:35, Marius, ce 45? 11:35. 40 Screwdriver. 11:35. 35, fă 'Cam Deci notat 11. eu. Bă, dar n-are astea. A, trebuie să găsim alea, bă. Bă, băgați-le. Dar nu le avem. Le aveți? Nu, trebuie să găsim. Ah, Ce fain. să găsim? Alea, acele. Hai pe aici, hai pe... Nu mai pe aici. Nu încoa după mine. Nu știu drumul. Eu sunt cu spre Marius. cal. Unde sunteți voi? În capătul holului. Capătul holului. Matei! Oh, Matei, ești terminat! Ce? Ajutați-mă, vă rog. Ce a făcut, bă? Omul meu, Matei. Am intrat în A, dulap. aici să... Bă, sunt la cadavre. Uite aici anxiety pills. Bă, Cezar, ieși. Sau? Da, ieși. Și ăsta cadavre. Hai în camera să din stânga. Nu, Nu mergem aici? nu, acolo nici facem stânga, acolo te duci la radiații. Ah. Care... Bă, care deschide și închide lanterna? Bun. Așa, bun. Dar acum Și trebuie să acolo mergem la cal. Hai să facem... De fapt... Păi Nu, am aveți făcut acele. calul. Avem nevoie de ace. Bravo, bravo. Iar des. Oh shit. Here we go again. Nu la Bă, nan, îmi dă Bă. mie damage, coai. Nu mai am stamina. Bă, stați, nu mă lăsați în spate. Nu mă lăsați în spate. Unde mergem acum? Vine. Ziceți că am făcut... Am făcut calul, dar nu știu da, de unde trebuie să luăm facem acele. ceasul. Vine. La cal mergeți, la cal. Eu sunt la cal. Nu e fățuca. Bă, nană, am stat în spate, am crezut că vine după voi și... Mă, e fața aici, mă, ești nebun? Ne luăm. Bă, mă! Bă, am crezut că vine RDS-ul după voi, dacă vă ascund. Și deodată văd că se oprește, se uită spre mine și vine după mine. Bă, mai e Bă, fața. poate mă mai e omoară fața. fața. Mai e Nu fața. știu. Eu nu mă uit, Hai, mă uită faceți destul la ea. speak-uri, bă. Mă uit eu. Care mai e în dulap lângă mine, bă? Matei. Păi n-avem cheia. Ia poate aici. Aici ne trebuie codul de la... Uite-le, A, găsit, uite-le, erau astea. hai. Hai să mergem. Hai, la cal. Nu-i fața. Nu pot să intru, Hai că hello? fac eu. 11:35, Bă, îți nu zic eu. pot să A, intru, da, stai, bă, puneți, dați-vă. de fapt, Bă, dați-vă din puneți ușă. sacul. Bă, e 35? 11:35. Da, mă, ești 35. Mai dai încă, mai dai la cu mic. Mai dai, stop. Dă-i două în Bă, spate. două în spate. Dă-i, Trebuie să-l prind. încă, gata. Bă, pizza, bă. Hai. Și acum pe 7. Gata.
Gata, gata, gata. Așa. Ha, hai, na. 782. 7802. 7802, acolo la Unde am fost? unde am fost să luăm acum. Da. 7802. Ai băgat acolo? Wow. Am luat eu. Haide. Ce facem Acum, acum? Vazele. Vazele. Da. La vazele. Da, eu am Ca să luăm ciocan. cheia. Am eu ciocan. Și eu am. Doamne, care-i Ah. prostul? Da, căutați-vă cazare acum. N-am cazare. Că vine mai cu. Bă, da, Care o mă, spart? M-am Eu am cazat cu spart. Marius. M-am cazat cu Marius. În cap. Nu ca Matei. M-am cazat cu Marius. Îmi zici când să sparg. Bun, stai așa. Și mie, spuneți. Haide. Nu-i nimic. Am găsit cheia, la mine e cheia, la mine e cheia. Bun. Ai luat-o? Așteaptă. Așteaptă. Bravo. Opa! Am rezistat. Pauză! A venit câinele. E la ăștia! E la voi, bă! Da, și tu l-am văzut. Hai că l-am chemat la mine. Someone is bă. inside. Care-i fricosul de ăsta? Hai că l-am chemat eu la mine. Matei, ia și fugi! odată, mai cheamă-l odată, mai Du-te că mai ai o grămadă de dulapuri acolo pe hol. Du-te acolo. Păi, mă uit la câine, nu face nimic. M-am ascuns cu Marius, Bă, lasă-mă. da, unde-s dulapurile? Acum Că nu așteptați să se bage înapoi. Mă Mai văd pe mine, hai mă văd să- pe mine. Mă văd Ce pe mine, motiv fugi. că mor de la Fugi. anxietate Mă trebuie văd să iau pe mine. pastile. Mă văd pe mine. Și eu Așa, mor. Marius. Adică trebuie să iau pastile. Cam Am eu pastile glicemie dacă vreți. căzută. Da, am, trebuie să mi le dau, Mhm. dar e câine lângă mine. E fix în fața mea. Trebuie să-i vă dăm de aici, atâta tot. Haideți că eu sunt la cal. Cum L-am adică? chemat după mine. L-am chemat după mine. Bă, stați o leacă. Îs la cal, l-am chemat după mine. Hai, Vițu. Hai, Marius. Vedeți că aveți aici dulapuri Da, avem în gârlă. draci. Ok. Mai e acolo? E acolo, ia uite-l, uite-l. Oh, no. Îl chem? Hai că-l chem. Nu. Stați aici, stați, așteptați. Stăm în dulapuri până urcă înapoi în vent. Hai, 3, 2, 1 Eu și... zic că nu mai e. Care bagă pastile în el? Eu. Nu mai Bag e. pastile. Hai. Fața, Nu. fața. E la mai fața? Ce se întâmplă cu jocul ăsta? Venim la cal. Da, e liber. E liber, nană. Nitro îți dă E liber, putere. haide. Eu am dus Unde? direct. Ce? Eu sunt cu Marius, Cezar. vină cu a. Înainte. Stați, să mi se încarce stamina-ul. Bă, Stați, bă! Și eu vreau, stai. Noi unde trebuie să mergem acum? Că nu Veniți știu. după mine, că știu eu. Haide, băgați cheia. Da, bă, stai. Marius, hai mai repede. Eu ies în spate. Hai. Trecut o oră. E, M, E, T, Met, meta, Meta, metal. Morfoză. Metal. Metal. E M-am ceva pe auzit. acolo? Hai, luați-le. Am eu fuse-urile. Ați luat și voi? Am un Acum fuse. trebuie să mergem acolo să luăm Aruncă-mi hainele. mie. Hai, Matei. Aruncă-i, să aibă el toate. Da. Trebuie să mergem acolo la televizor. Știi unde, Cezar, nu trebuie să trecem pe la lumina roșie. Dă-o măsa. E roșu Hai, aici, mă. trebuie să-i dăm, hai. Dă-i, Hai că l-am ascundeți-vă, găsit, hai. Hai să deschidem astea pe aici. Hai, hai că... Eu sunt Vine înapoi la la mine. ușa roșie. Vii la mine, bizu, bizu, vii la mine. Mamă, Cezar! Cezar! Nu mai am cum să alerg. Mă, nan. Mai dă și mie, hai că mai dă și mie. Mai e un bec roșu, trebuie să Bețu, rezolvăm eu am alea. scăpat, Bețu, eu am scăpat. Bun, eu sunt aici la ușă cu Mai e Cezar, aici trebuie să RDS-ul? rezolvăm. Aba, nu, n-am scăpat, cred. glumesc. Why are you running? Why are you running? Doar la glume, doar la glume. E la mine, e la mine, e la mine. Și tu unde ești? Eu sunt la Trebuie- switch-uri, eu sunt la switch-uri. E în spatele meu, mă moară. L-am văzut pe două, Matei. Eu sunt la switch-uri. Bă, vedeți că e și câine cu noi. Mai rezolvați niște switch-uri, că mai e un bec roșu.
Pe aici e un switch care mi se pare Mamă, că... l-a Dă-ți luat. revive rapidă, Matei. Acolo. Dar unde mai sunt Hai switch-uri? că am găsit ușa. Îs eu la un Sunt prin toată switch. camera Îs la aia. un switch aprins eu. Oprește-l și o pornește altul. E cu roșu acum? Da. Ia, am oprit asta de aici. câte roșii Asta. ai? Câte roșii ai? Am... Prima de sus e roșie, următoarele două sverzi. A, deci nu e ăsta. Ia vezi acum? A, stai că nu mă... Fața, Cezar. Doar aia din mijloc e verde, restul Fața sunt iar. roșii. Fața iar. Hai, bă. Acum s-a aprins vreuna? Stai să văd. Oh, față! Bro! Vezi că era exact la intrare, Bă, bă, mă aveți... piși pe Aveți de pastile, aveți față. pastile, aveți pastile. Dați-mi pastile. Bă, ăsta dă snipe. Bă, ne Stream trolează, mă, fața asta. Stream vă zic. sniper. M-a luat din nou. Ma. Doamne! Bă, e stream Nu e bine sniper deloc. fața asta, ești nebun. Eu Da, propun s-a dus și cu vote Wordecul restart. nostru. Vote restart. Nu pot să Bă, Matei, cred. ce furi de acolo? Mă, vote restart. Nu, Bă, nu, nu mai e, nu lasă. mai e. Hai să mergem, nu mai e. Eu tot Dacă... propun restart. Nu, eu zic să nu. Nici Nu eu dăm bă vreau restart, să- hai, nu dăm. lasă-o. Hai să mai încercăm să facem becurile astea, mama lor de becuri. Vezi acum, du-te la ușă, du-te la ușă, vezi acum. Nu mai dau Hai, respawn. hai la ușă, hai la ușă. Nu știu unde e ușa. Îmi dau respawn la final, Aici, fix pe înainte dreapta. să-mi iau. Ați auzit? Aha, sunt toate roșii. Doamne! Nu cepeți. Acum două verzi. Gata, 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 bravo, bravo. În sfârșit. Păi nu, și aici ce era? Costumele. Avem bateriile, nu? Da. Da, le-am eu. Fața. Nu pot să cred. Ba da, e ne la dă ușă? stream snipe. Da. Nu, deci E la jocul ușă. ăsta e fix cum- tâmpit. Jocul Ia ăsta mă, e ia prin ușă, nu mă ia prin ușă. Să încerc? Ce prost ești. Caracter de jucabil. tâmpit. Da, băieți. Zi, bă. Oare mă ia prin ușă? Doamne. El deschide ușa. Vedeți că e RCS RD spre voi. Nu pot să cred. Ba da, că îl au cum tropăie. Jocul ăsta e tâmpit. Hai. Acum. Bă, eu dau cu extintorul. Sau nu, fac singur. Eu... Nu pot să cred. Băi, bă, Vai, o coborât! O coborât mai macu! Bă, da mai... Și am revenit la locul nostru. Ia, cineva să se uite la ăsta. E bun? Bă, uitați-vă! E bun. Da, e Ăsta bun, e bun, e bun, e bun. Ăsta? E bun ăla. Ăsta e bun. Uite, aici astea sunt ultimele. Fața, bă, fața, pe peretele la Cezar. Coai! Nu l-am văzut, da, tu ce-a apărut, ești prost? Unde? Da, tu ce-a E apărut? în stânga, e în stânga, aici. E Exact fix în stânga. În stânga e. Bă, ești ăsta, nu era când am Era în intrat. cameră cu ea, era în cameră cu ea, Cezar. Nu a apăruse. Dă-te, Matei! Gata, Nu mai e, sunteți. bă, nu mai e, hai. Închide ventul, că o veni mai bacu. Ăsta, bă, ăsta. Astea două. Dați aici. Ăsta, mă, e ok? Dă-i, măi, spală-l, spală-i. Dar dați amândoi. Gata, mă, bravo. Hai, mergem acasă. Hai, dar nu trebuie să le... Hai, și așa avem scări. Acolo Fața, unde era fața, bubuit. fața! Ah, Helena! Haideți, jos, acum pe- urmează adevăratul challenge. Gata, Ai, stop. E prostul ăla, nu? Stai, bă, stai o leacă. Exact. Hai să ne reavenim puțin din sentimentul ăsta de ură. Deci fiți atenți, ne facem un plan. Mai întâi, doi dintre noi se duc după volane de-astea, da? Da. Bă, dar parcă eram doi. Stai. Bă, Cezar, unde te-ai dus? Bă, Cezar, nu trebuie să te duci. Hai să coborâm Am și noi de 3 acum. volane. Trebuie să luăm keycard-ul mai întâi de la ăla. Așa că împărțiți-vă. Păi unul, bă, îi dau eu bail-ul ăsta că am și eu un volan, Am 3 volane. Am și eu un Am volan. De fapt, am două. mai am doar unul. Păi Eu am hai, două. băgați-le. Bizu are unul, e în cealaltă parte. Marius, fugi. What? Hai că mă bag eu în fața ta. Hai, dai, mai bine!
Unde e? Lasă-mă, Matei, nu fi pro! Na, uitați-vă ce prost e Matei. Ce Uitați-vă prost e, Matei. Hai, Matei, atrage-l. vină la mine, vină la mine. Atrage-l! Atrage-l că mor! Atrage-l că mor! Eu fi sănătos, Matei, Doamne ajută-mă, Doamne. Unde e, bă, unde e ăsta? Nu știu dacă acum cred că mă omoară pe mine, dar mă omoară pe mine. Îmi A, dă e de spatele lui buseacă. Matei. Mai trebuie să pun un volan. Da, e aici la Matei volanul. Nu, Și eu ești am monstru la mine cu un el. Da, volan. mă luat. Da, și, bă, și eu am două. A, vine pe mine. Foarte bine. N-am dulap. Haideți. Hai, dai. Hai! Dai mâncați așa. Duceți-vă. Dă-te, bă, că eu pot să alerg mai mult. Băi, dar ăla Bă! ce deja. Va apăs butonul, va apăs? Încă nu e, fi încă nu e, prost. încă nu e. Zoban. Încă nu e spatele nostru, bă, încă nu e spatele nostru ăla. Hai. Vine! Apasă-l, bun. Nu e, Dacă l-a văzut acum. nu e. Hai că- Uciurât că- îi. că- că- Bă, zici că ești Matei, ești prost la cap. Ce urât îi. Stai că am făcut Mie screenshot. nu mi-a... Mamă. Ce fall damage mi-am luat. Bă, eu pot să alerg în continuu. De ce, bă? Ce-ai mâncat? Am mâncat mult Da, jelly aici de la... care era codul? Asta era... Da. Era pe o foiță. La nivelul nu, ăsta, nu, știți, nu, vă propun la nivelul ăsta, 8041, mai întâi să facem baloanele. 8041. Hai mai întâi Baloanele? să Ce să facem facem? baloanele. Mai întâi facem baloanele și după aia facem cu calculatoarele. Hai. Veniți încoa. Da, balon many boy. Hai mai întâi să facem electricitatea. Vreau și eu, bă. Gata. Bun. Bun, acum hai direct la baloane și după aia facem calculatoarele ca să vedem cu câte vieți ne mai rămâne și să, na. Să-mi trag palme. Ești ce distracție. Vă luați după mine, da, hai, pe aici. Aici, stânga. Vezi ce o să Hai. ne distrăm aici. 3, 2, 1 și... Hai, dai. Așa. Haideți. Acum să facem balone, nu? Baloane, Cu fuiorul. Hai cu fuiorul. Cu da. fuiorul. Bă, stai. Hai, let's play. Aici. Ah, da. Nu, ai răbdare, nu, că se spawnea. Bă, spargeți-le, bă! Gata? Easy. Da. Mai e unul, nu? Labirintul. Nu e labirintul acum. Acum e Let's play labirintul. find your gift, da. Veniți aici, am pătrat. Vă bate joc de mine cu labirintul ăsta. Așteptați să leacă să vi se Cel mai încarce mult- stamina. Hai. Cel mai mult am murit la labirintul ăla din Și linii eu la fel. roșii. Și am și pe Da, el. la Da. cu linii roșii cancer. Dacă La muriți, asta zicem că te mai ascunzi. Dar dacă hai să muriți, găsim... găsiți-vă Hai. path-ul. Faci tu? Ce cum? Găsiți-vă, găsiți-vă linia dacă muriți la ăla cu roșii. Mai avem până acolo. Oi, bun. Ați găsit, Până acum bă? n-am găsit niciunul. E numai unul la început, nu? Nu, stray. Bă, nan. Bă, n-am găsit niciunul. Bă, What? am Ah, găsit eu unul. Haide. e la mine. Încă unul am mai găsit. La mine. L-am găsit. Gata. Aleleu, pleacă bă de aici, Stați, mă, nu vă urât, băgați în ăla. Că încă vă moară, acum e bine. De acum iar găsim alte, nu? Da. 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 În spatul după aia 5. Așteptăm să scrie ceva pe ecran. Primul. Două avem. Uite, dar n-am găsit niciunul, băi. Acum Bă, e lumânarea. aici! E aici! Bă, ce-i cu jocul ăsta? Luarea, Da, mă. mă, serios. Mă, Bă, lumânarea. l-a luat. Lumânarea. Ce? Păi să spuneam să te Lumânările bizi acum. repede. Eu știu unde se spawnează Pe lumânările. care pe ea doi? Și eu A, tot e 7 bun, e cred bun. că mai am. Cezar, tu Aoleu. vezi, tu dacă mori, eu... Mamă, vezi că e... Păi ce mamă, ce Am idiot, stins-o sunt pe un asta de lângă șobolan. el. Mai Hai, e? iau eu aia. Ia-o tu după Bun, acolo. hai. Hai, că am luat una. Deja. Lasă-mă. Alea două mai sunt. Mamă, tai că vezi. Una mai e aici. Luați-o una. Luați-o pe aia repede.
Pe aia mi se pare că e prin exterior trebuie să te duci. Da. Da, am luat-o. Hai că eu am ajuns, eu am ajuns. Eu am N-am a sprintul. spawnat ăla. Ba nu, pe unde-i? Sprintul, bă. Pe aici, pe aici, pe aici. N-am sprintul. Mișto. Am Deci, ieșit. Care a făcut? Bravo, Marius, bara. Hai, Cezar, mai ești? Unde ești? O ieși eu ce sunt la upside down. Bă, eu încă am 10 vieți. Hai, ce? Tu, 10. tu ai ieșit? Da, o Da, am ieși ce ieșit cu aia. Bun, mă, bravo. Acum noi trebuie să 10, facem... 20. Hai la upside down. Îl face Cezar acum. Păi câțiva să facă Bun, calculator și atent. câțiva să... Nu, Y vin- albastru, vină tu, Y că tu albastru. știi Din să dreapta faci. la. 6 albastru. E, 7 Mai bacu. roșu. W. Mai Scrie vacu. W. Dublu. Scrie A venit W. mai vacu. Bă, A venit mai vacu, bă! Cum adică A venit mai vine, bacu. A venit mai bacu. M-am Cine e băgat aici? în dulap. Vezi că e aici, în prima cameră. E în prima Eu cameră. Trebuie să mergem, Monstruozitatea. gata, s-a deschis, trebuie să mergem la apă. Bă, E în stai așa prima că cameră trebuie să deschid. monstruozitatea. Bă, trebuie să găsesc ușa, bă, Găsește. așteptați. Și dar nu cine te e în spawna. prima cameră? Eu cu Marius. Coi, de ce să Nu e niciun mai bag. Nu vine, E deci păi și buf. faci așa. Fugiți. E buf, gen se aude de la camerele celelalte. Bă, fugiți, băi! A, bă. Coaie! Cezar, tu stai, trebuie să stai în dulap, mă. Stai puține Ai vieți. făcut pe mine. Nu e aici, au plecat. Are pagă, bă, în el. Eu fac pastile, fac menso. Trebuie să oprim curentul, să știți. E chiar sigur? Da, e aici. Ba, nu e, bă, aici. Am găsit-o. Hai să experimentăm, nu vrei să ieșim? Am 6 vieți. Nu e, bă, aici. Nu e aici. Hai, că am intrat în apă eu. Noi Bă, stăm la să apă, bă. încerc să mă duc eu. Bă, eu nu pot să vin de aici. Bă, Matea, Încercați ce la băgat? demeniți sau ceva. Arius, vină tu cu mine. Dar stai în mine, da? Stai un pic, așteaptă Marius, uită-te atent și vezi cum li se ridică mâinile prin apă. Stai așa, stai așa. Gândiți-vă, asta e ultimul level, că gen ultimul chiar e ușor. Hai, Vițu. Vină, stai în mine. Haideți că apar ăștia. Matei, stai în mine, sunt- da? Sunt în tine, da. Dai. Unul în față e. Veniți fix după mine, aceeași linie. Nu-i dați mai în stânga, mai în dreapta. Și la ușa aia am nevoie de keycard-ul ăsta? Da. Nu pot să merg? Nu poți să le Aveți iau. grijă, unul în dreapta. Unul în dreapta! Bro! L-a luat. Sunt în spate, ajutor, sunt în spate. Cezar, stai pe loc. Dă-i random. Zim, nu dă-i random. Bă, stați că eu acum asta la început, nu? Mamă! Am mers fără de asta. Nu deschideți nicio ușă, că e mai bahuș și celelalte entități. Nu deschide Bine, mă. ușă. Nu deschide nicio ușă. Hai, deschide. Aveți grijă. Hai, aici nu sunt monștri, dar să nu deschideți ușă. Să Că nu deschideți ușile. Deci, vedeți, ușa bună are două linii, pur și simplu două un linii. doi roman, doi roman. Un doi roman. Ok. Același loc. Nu, nu! Oh, bine! Easy, Am easy, ieșit, easy. Necrums. Easy. I know it's hard to believe, but you were in coma for 2 years. Am fost So în take it comod easy. 2 ani. It's amazing Da. to Ce zic see că how păi much acum e COVID, acum assimilate ți-am and now pușcă. back later. Și acum ce facem? Acum gata, Nimica. boss. Acum, hai să vedem în cât l-am făcut. Cred că într-o Oră. oră, ceva? Bun, Două altceva, ore, băi, două 2 ore. Treabă. 2 ore mai rapid. Două Hai încă ore o dată. mai rapid. Sub o oră.